Salut! În acest tutorial vă voi prezenta un tutorial despre adăugarea vizualizărilor pe pagină. Pentru acest lucru avem nevoie de un plugin pe care îl putem găsi pe pagina oficială WordPress, wordpress.org. Plugin și căutăm pluginul WordPress Post View. Îl putem descărca și uploada prin file Zilla sau WinSCP sau îl putem instala direct din WordPress. Search. Eu vă voi șterge și îl voi instala din nou. WordPress Post View, install now, ok. Și după cum vedeți s-a instalat. Activate, îl vom activa și gata. WordPress Post View este activat. Acum va trebui să dăm pe butonul instalațiune, unde vom vedea cum putem instala acest plugin. Să presupunem că dorim să adăugăm vizualizările pe pagina Single Post, spre exemplu această pagină. Dar mai întâi va trebui să descărcăm o temă mai frumoasă. Bun, eu voi alege pe acesta. Așteptăm să se descarce și să se instaleze tema. Totul este automat pe WordPress. Puteți face și manual în cazul în care doriți. Puteți descărca de pe wordpress.org și după aceea va trebui să-l urcați prin FTP. Vă conectați la adresa de FTP pe care o aveți pe hostingul dumneavoastră. După ce am descărcat, dăm un refresh și după cum vedem, aceasta este tema. Și noi dorim să afișăm vizualizările în single post și anume în articolul pe care l-am adăugat. Pentru acest lucru mergem la editor, putem edita și cu alte programe, cum ar fi Notepad++, dar ne vom folosi de această unealtă pe care ne pune WordPress la dispoziție. Pentru acest lucru va trebui să mergem în Single PHP, Single Post. După cum vedeți, aici nu se află nimic, totul este pe Content Single, mergem la Content Single PHP. În funcție de tema pe care o aveți, Content Single PHP. Și aici vom căuta codul CSS pentru articolul nostru. După cum vedeți, subhead, post autor. Bun. Mergem jos de tot. Căutăm title. Post date. Acesta, PHP de title. Acesta va afișa titlul. Și pe noi ne interesează să afișăm subtitlul. Deci acesta este titlul, PHP post title, iar sub el se află acest cod PHP get template entry meta subhead. Căutăm entry meta subhead pentru a găsi codul necesar. Entry meta subhead. Acesta. Și aici vom găsi exact codul pe care îl avem și aici. Subhead, post autor, top autor. După cum vedeți, subhead, post autor, top. Ceea ce înseamnă că suntem în zona unde trebuie să adăugăm codul.
Codul pe care trebuie să-l adăugăm este acesta, php function exist, pentru a spune temei să adauge vizualizările pe site-ul nostru. Update, le vom adăuga sub acesta, post autor top, pentru a fi afișate sub acest, înaintea acestui by admin, și vom da refresh. După cum vedeți, afișările au început să apară. Însă nu arată numărul de vizualizări din cauza pentru că post view trebuie setat. Iar în momentul de față este setat guest only. Vom seta everyone. Display to everyone. Home page, dacă dorim să afișăm pe pagina de bază, dacă dorim să afișăm în single post, da, iar restul nu. Dacă dorim să afișăm pe o anumită pagină, la fel vom proceda la fel. Restul nu. Search, waterpage, save. Vom da refresh și după cum vedeți, afișările funcționează corect. Bun. Asta este tot. Vă așteptăm cu noi tutoriale pe website xxl.ro.